Sondajele de opinie recente ale Rusiei indică faptul că aproximativ jumătate dintre ruși mențin sprijinul pentru războiul din Ucraina. Centrul Levanda, o organizație independentă de sondare rusească, a raportat la 31 octombrie că 55% dintre respondenții unui sondaj recent cred că Rusia ar trebui să înceapă negocierile de pace, în timp ce 38% sunt în favoarea continuării războiului. Centrul Levanda a observat că, deși aceste cifre au crescut ușor între septembrie și octombrie cu 4%, acestea au rămas în mare parte consistente din iulie 2023. Centrul Levanda a adăugat că sprijinul pentru invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia a rămas ridicat, 76% dintre respondenți declarând că sprijină operațiunile militare rusești în Ucraina. 76% dintre ruși sprijină barbariile din Ucraina. Ce înseamnă asta, oameni buni? Că Rusia nu vrea să se vindece, iar populația încă sprijină dictatura lui Putin. Centrul Levanda a raportat că 62% dintre rușii chestionați cred că invazia la scară largă progresează bine, în timp ce 21% dintre respondenți cred că războiul merge în mod rezonabil sau foarte prost pentru Rusia. Centrul Levanda a raportat pe data de 14 noiembrie că 2/3 dintre respondenți cred că Rusia se îndreaptă în direcția corectă, iar dintre cei care cred contrariul, 45% au citat războiul din Ucraina. Organizația rusă de cercetare, înclinată spre opoziție Russian Field, a raportat un număr similar de ruși care susțin negocierile pe data de 15 noiembrie, menționând că 48% dintre respondenți au spus că Rusia ar trebui să se angajeze în negocieri de pace și că 74% l-ar sprijini pe președintele rus Vladimir Putin dacă ar semna un acord de pace. Russian Field a declarat că 36% dintre respondenți cred că războiul merge bine pentru Rusia, în timp ce 25% cred că războiul merge prost pentru Rusia și că respondenții care au încredere în canalele Telegram au de 2 ori mai multe șanse să creadă că războiul merge prost pentru Rusia decât cei care se bazează doar pe televiziunea rusă. Yandex NV, holdingul olandez al companiei ruse de tehnologie a internetului Yandex, mai pe înțelesul tuturor Google-ul rusesc, urmărește să-și vândă toate activele rusești până la sfârșitul anului 2023, permițând guvernului rus să-și mărească și mai mult controlul asupra spațiului informațional rusesc. Reuters și Bloomberg au raportat pe data de 14 noiembrie, citând surse familiare cu problema aceasta, că Yandex NV probabil că își propune să-și vândă toate activele rusești, nu doar o participație de control, până la sfârșitul anului 2023. Ziua 631 a războiului din Ucraina. Uniunea Europeană pare gata să interzică exportul de mașini unelte de precizie și componentele cheie pentru echipamentele de fabricație a armelor în Rusia. Lucrul ăsta trebuia făcut mult mai de mult. Interdicția, dacă este adoptată și aplicată în mod eficient, ar putea da o lovitură semnificativă bazei industriale de apărare a Rusiei, având în vedere importanța mașinilor unelte de precizie în producția industrială. Bloomberg a raportat pe data de 15 noiembrie că cel de-al 12-lea pachet de sancțiuni al Uniunii Europene propune interzicerea exportului de mașini unelte de precizie și piese de mașini pe care Rusia le folosește pentru fabricarea de arme și muniții, cum ar fi mașini de sudură, baterii cu litiu, termostate, motoare și motoare pentru drone. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Dependența aproape totală a Rusiei de mașini unelte de precizie produse în Europa și în Statele Unite face Rusia deosebit de vulnerabilă la astfel de sancțiuni.
Rusia a încercat din ce în ce mai mult să dezvolte soluții de înlocuire a importurilor pentru aprovizionarea cu mașini unelte de precizie fabricate în Occident în 2023, probabil în pregătirea pentru sancțiunile occidentale care vizează această vulnerabilitate. Guvernul rus a aprobat în mai 2023 conceptul de dezvoltare tehnologică până în 2030, care încurajează producția internă de produse de înaltă tehnologie, cum ar fi mașini unelte de precizie și prevede ca întreprinderile naționale să producă cel puțin 75% din produsele de înaltă tehnologie ale Rusiei până în 2030. Mai știu eu unul pe nume Ceaușescu care făcea din astea. Conglomeratul rus de apărare de stat Rostec a raportat în august 2023 că grupul rus Stan, cel mai mare producător intern de mașini de precizie din țară, pe care Rostec l-a achiziționat în 2019, este un element major al programului de substituire a importurilor din Occident. Danemarca va începe să inspecteze și să blocheze potențialele petroliere rusești în efortul de a impune un plafon de preț pentru petrolul rusesc și reglementările de asigurare ale Uniunii Europene. Financial Times a raportat pe data de 15 noiembrie că Uniunea Europeană a propus măsuri care să permită Danemarcei să-și inspecteze și să blocheze petrolierele rusești care călătoresc prin strâmtorile daneze. Aceste măsuri fac parte dintr-un efort al UE de a impune un plafon G7 care cere asigurătorilor occidentali să ofere acoperire numai transporturilor rusești în care petrolul este vândut cu mai puțin de $60 pe baril. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.